Unul dintre rapoartele importante pe care le putem obține prin bioscanarea ZITO este cel al alimentelor optime și benefice pentru reechilibrarea metabolică și funcțională a organismului. Fiecare dintre noi, să spunem, ne naștem cu informații privind alimentele necesare pentru buna funcționare a organismului. Din păcate, la momentul acesta, în alta procesare, adaosul de aditivi alimentari, de zaharuri în aproape toate alimentele face imposibilă creierului diferențierea alimentelor optime și benefice de cele care, să spunem, dacă nu ne fac rău, cu siguranță nu ne fac bine. Pentru că aceste alimente necesare se exprimau înainte prin preferințele alimentare. La acest moment, acest adaos de zahăr face, cum am spus, imposibilă această alegere. Astfel încât, pentru reechilibrarea organismului, este necesar să știm care sunt alimentele benefice pentru organismul nostru. Bioscanarea ZITO furnizează un astfel de raport, iar personal am avut ocazia să verific lista alimentelor scanate prin softul ZITO cu lista alimentelor furnizate într-un altfel de program de nutriție individualizată și am văzut că aceste liste, chiar dacă nu sunt identice, sunt similare. Ce face ZITO? ZITO scanează câteva sute de alimente, după care le împarte pe categorii de alimente și în două categorii mari, de alimente optime și benefice și alimente care trebuiesc, dacă nu sunt contraindicate, trebuiesc evitate. Prima parte a raportului conține categoriile și lista de alimente pentru fiecare categorie în parte a alimentelor optime și benefice pentru organism. Așa cum vedem, raportul acesta începe cu categoria leguminoaselor. Pentru fiecare aliment în parte, în această parte a raportului, avem o cifră sub fiecare aliment, valoarea DR, deviation ratio. Cu cât această cifră este mai mare, cu atât alimentul ăsta este mai important de a fi consumat. Așa cum am spus, există o împărțire a alimentelor scanate pe categorii. Aici avem leguminoase, apoi tipuri de băuturi, lactate și ouă, tipurile de uleiuri de grăsimi care sunt benefice organismului, lista peștilor sau a fructelor de mare care sunt recomandate a fi consumate, fructe, partea de făinoase, o zonă specială acordată nucilor și semințelor și, foarte important, avem și o listă a mirodenilor recomandate. Mirodenile, așa cum știm, pe lângă faptul că dau un alt fel de gust mâncării, fiecare dintre ele au roluri importante și pentru sănătate. Avem aici și o categorie care eu personal sunt mai puțin de acord și atunci când vorbesc cu clienții mei am o discuție specială despre zahăr și mai ales despre îndulcitor. Cumva în zona asta eu prefer să recomand zaharidele complexe pe care le luăm din legume și din fructe. Avem o listă, iar foarte importantă, a legumelor. Așa cum știm, o dietă echilibrată trebuie să conțină și proteine și vegetale și fructe. Foarte important, la finalul raportului avem o listă alimentelor care, să spunem, dacă nu sunt contraindicate, cu siguranță trebuie evitate și aici trebuie să fim puțin atenți la cifra de sub fiecare aliment. Cumva
ea este în valoare negativă, dar cu cât această valoare negativă este mai mare, mai negativă să spunem, da, cu atât acest aliment trebuie evitat. Cum puteți folosi un astfel de raport? Ei bine, puteți să-l folosiți ca o listă de alimente pe care o aveți, în așa fel încât să vă organizați mesele luând în considerare această listă a alimentelor benefice sau alimentelor mai puțin benefice. Sau puteți opta, cel puțin la Jupiter Therapy, pentru întocmirea unui plan de nutriție. Planul de nutriție are la bază, să spun, această listă, dar cumva el este întocmit după o evaluare mult mai complexă. Așa că dacă ești interesat să știi care este lista alimentelor optime pentru tine sau dacă îți dorești un plan de nutriție personalizat, te invit să ne contactezi.